firma funcționează foarte bine, dar eu întotdeauna mă gândeam să stau pe mai multe picioare. În programul nostru nu intră în mare parte copii sau lucruri de genul ăsta. În mare parte din ei pot spune chiar poate 95% din oamenii care sunt în programul de mentorat au joburi care nu vor neapărat să-ți dea demisia de la job. Ai o strategie profitabilă, singurul lucru de care ai nevoie este cât mai mult capital. Andrei, bun venit la acest interviu. Mersi că ești aici și că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc mult eu pentru oportunitate. Spune-ne puțin despre tine, Andrei, adică, nu știu, niște lucruri. De unde ești? Din ce oraș? Că suntem în România. Da. De unde ești? Nu știu, câți ani ai? Cam care ai un job acum? Cam ce faci? Ce ai făcut? Sunt niște informații care ajută foarte, foarte mult oamenii care sunt în aceeași situație sau au fost în aceeași situație să știe informațiile astea. Am încercat să iau întotdeauna, în special la nivel internațional, că acolo să avem cei mai multe interviuri, oameni din diferite industrii, diferite țări, ca să pot să arăt tuturor că, băi, se poate, indiferent cine ești, de unde ești, ce faci și așa mai departe. Da, așa este. Uite, eu sunt din Sfântul Gheorghe, județul Covasna. De profesie sunt contabil, sunt expert contabil, consultant fiscal, auditor financiar. Avem o firmă de contabilitate și de audit. No, am 42 de ani și ce să zic, firma merge, firma funcționează foarte bine. Dar eu întotdeauna mă gândeam să stau pe mai multe picioare. Da, adică să am venituri, ăsta e un venit activ, în care dacă vii la birou faci bani, dacă nu vii la birou nu faci. No. Și ceva altceva, un venit pasiv, din care să poți să faci bani ori cu timp puțin, da? Sau poate nici nu trebuie timp. Da, și atunci, cam de 2 ani, am început să mă împrietenesc cu trading-ul. Da, prima dată pe criptovalute. Am încercat, am pornit după aia că Forex-ul, de exemplu, mi se părea la momentul respectiv ceva foarte complicat. După aceea am început cu Forex-ul, să mă interesez un pic ce și cum, și atunci cred că m-am întâlnit și cu Academia de Tranzacționare. Ok. Da, deci chiar din momentul acela am avut primul contact cu voi. Așa și nu, încercam cumva să acumulez niște informații care să-mi permită să fac un venit pasiv din acest lucru. Așa că cam asta e, cam asta sunt eu. Sincer, mulți oameni, în special din programul nostru de mentorat, pentru că, nu știu, poate ai observat și în interviurile pe care le avem, în programul nostru nu intră în mare parte, nu știu, copii sau lucruri de genul ăsta, intră oameni care în cea mai mare parte, deci cea mai mare parte din ei, pot spune chiar poate 95% din oamenii care sunt în programul de mentorat, au joburi care nu vor neapărat să-ți dea demisia de la job, știi că e chestia aia, abia aștept să mă apuc de trading, să-mi dau demisia. Cea mai mare parte din ei nu intenționează absolut deloc lucrul ăsta. Au venit la noi doar pentru a căuta o sursă suplimentară de venit. Din că ai văzut foarte mulți antreprenori, la fel ca și tine, oameni cu business-uri, cu cariere de succes, știi? Adică nu cred că visul tău e să renunți mâine la contabilitate și la ce ai clădit și doar ca să fii full-time trader. Și asta este realitatea. Adică, în primul și în primul rând, oamenii vin la noi pentru a căuta o sursă suplimentară de venit. Cu cât ai mai multe surse de venit, cu atât mai bine, atât de simplu. Și eu, la rândul meu, am trading-ul, e principala mea sursă de venit, dar în continuare încerc cât de mult se poate să acumulez alte surse de venit care nu implică atât de mult prezența mea acolo și pur și simplu pentru a diversifica cât mai mult portofoliu, atâta tot.
Da, că riscul atunci de a rămâne fără o sursă de venit este puțin mai mică, adică mult mai mică. Este... Poate, da, zi. Spune-te rog, spune-te rog. Da, mă gândeam eu așa că fiind o activitate foarte solicitantă, da? Chestia asta cu contabilitate și pe parte financiară, cum se schimbă mereu legile, știi, și nu. Deci avem foarte multe responsabilități și așa pe cap. Ziceam așa, poate la un moment dat gata, mi se termină răbdarea sau așa, știi? Și atunci ce mă fac? Deci dacă nu mai vin la birou, trebuie să am ceva. Bine, poate am niște rezerve, da, puse deoparte, dar după aceea ce fac? Durează un an, doi ani să trăiesc din rezerve, dar după aceea totuși trebuie un plan B, un plan C cu care să poți să mai faci bani. No, și asta mi s-a părut o chestie foarte la îndemână. Da, ești mult mai relaxat, ai văzut, când știi că te poți baza pe mai multe surse de venit, ești mult mai relaxat și în deciziile pe care le ai și te ajută să crești și business-ul în care ești deja implicat, te ajută mult să crești și în carieră, pentru că stresându-te foarte mult, mă, ce se întâmplă dacă nu mai merge, asta dăunează și carierei, dăunează și business-ului, dar când ești mult mai relaxat, ai văzut că tinzi să iei decizii mult mai bune pe partea asta. Și cazul tău, Andrei, cred că este destul de asemănător cu cazul lui Ivis. Poate ai văzut și interviul cu el. A fost și la noi în București. Este din Latvia, la fel, auditor financiar. Și la fel ca și tine, pur și simplu ce-a căutat doar o sursă suplimentară de venit, face destul de mulți bani, dar nu plănuiește în următorii ani să își dea demisia și doar pur și simplu să facă asta part-time pentru a crește sursele de venit și nimic altceva. În special pentru că, după cum vezi și tu, acest sistem de trading, acest concept de trading nu prea ia foarte mult timp de la tine. Adică fie că ai un job, fie că ai un business, fie că nu ai, tu tot undeva la 10 minute pe zi poți să tranzacționezi. Adică nu face niciun fel de diferență dacă ai un job sau nu ai un job. E Așa cam este. același lucru. Asta depinde doar de tine. Bineînțeles, acum, dacă îți urăști jobul, știi, e cu totul și cu totul altă discuție. Pentru mulți oameni asta este o motivație suplimentară. A fost și pentru mine, pentru că și eu am lucrat, vin din clasa muncitoare și, nu știu să zic așa, visul meu, să zic, era să scap odată de job, știi? Ăla era visul meu, să scap odată de viața aia, toată ziua joburi normale, că am avut numai joburi normale, nimic, gen care m-am dus acolo doar ca să fac bani și nimic altceva. Deci înțeleg oamenii ăia pentru că eu sunt exemplu perfect pentru ați urâ, să zicem, poate jobul, știi? Mhm, Dar mhm. sunt oameni la fel ca tine, care pur și simplu au o carieră de succes și vor să adauge în continuare și de ce nu? Adică faci mai mulți bani din trading cu mai puțin stres. Adică chiar mi se pare o chestie că cine nu face, de ce nu face, știi? Că banii mai mulți oricum se duc, adică ai visuri mai mari, imediat, da? Și poți să le realizezi. Adică, bine, din firma asta poți să scot, nu știu, X dividende, da? Pe an, așa că poți să trăiesc chiar bine. Adică foarte bine. Da, ziceam așa, poate îmi trebuie un iaht și ăla deja e un lux. Adică poate din firma asta nu pot să scot. Adică trebuie să dau din timpul meu, da, să mă implic foarte mult încât să am acele venituri ca să îmi permit. Da, de ce nu? Și atunci un venit suplimentar, da, cu care chiar poți să te ocupi în pauza ta de țigară, cum ai că poate în aia 10-15 minute. Chiar dacă poți să scoți acei X mii de euro în plus lunar, de ce nu? Adică Da, adică este extrem de scalabil domeniul ăsta, știi? Gen, așa e. poate în primul an de zile faci 1000-2000 de euro, să zicem un exemplu, lunar, da? Vezi, cam acolo stai, 1000-2000 de euro, 3000 de euro, mă rog, pe acolo o medie de un Da. 2000 de euro în primul an. Dar ceea ce e cel mai impresionant din punctul meu de vedere, este rapiditatea de a scala. Pentru că în anul 2 ,
nu înseamnă că faci 4.000 de euro sau pe acolo pe undeva, ci în anul 2 poți deja să faci 50.000 de euro pe lună. Atât de scala, deși sună, bă, cum? E vorba doar de capital, iar în momentul de față, vezi bine, avem firmele de prop trading, ai o strategie profitabilă, singurul lucru de care ai nevoie este cât mai mult capital. Și nimic altceva. Adică, ok, cu un cont, să zicem, de 50.000, 100.000 faci un 1.000, 2.000, 3.000 de euro, păi, e bine, gândește-te la un cont de 1.000.000. Și, din nou, 1.000.000 nu înseamnă banii tăi, dar înseamnă pur și simplu firme de prop trading, acumulate prin firmele de prop trading 1.000.000. În momentul ăla gândește puțin, ai făcut undeva, nu știu, 3%, 5%, da? Atunci înseamnă E, 30-50 de mii. Deci, e deci, extrem de scalabil într-un timp relativ scurt, pentru că, na, din punctul meu de vedere, când zici 2 ani de zile, înseamnă foarte puțin. Uh, aia este. Comparând asta cu un business, adică, na, vorbesc cu oameni care au business-uri și așa mai departe și tu știi ce înseamnă probabil o carieră, cât de mult ai muncit, ani și ani de zile și ore de muncă și stres și, na, ai succes. Mulți nu au succes, trebuie să vedem și partea aia. Adică majoritatea business-urilor în România, undeva la 60%, dau faliment în primul an de zile. Cu investiții de... Păi dacă mă uit acum, că suntem aici pe bulevard, dacă mă uit pe bulevard, orice business care îl văd fizic aici, nu are cum să coste sub 100.000 de euro investiția în el, în a-l face. Deci investiții, wow! Și cât să te aștepți? Să te aștepți să faci, nu știu, câteva mii pe lună, cu stres, cu angajați, cu... Comparativ cu E, trading-ul, da, deci cum să zic, și la trading, da, poți să ai sursă de stres, dar numai dacă faci incorrect chestiile. Pe când în business, da, poți să faci bine, da, deși acolo poți să iei niște cursuri de antreprenoriat și să zicem, să fii informat și să faci bine, dar totuși, eu cunosc foarte multe firme, dacă avem clienți de la mici până la mari, dar fiecare, cum zici și tu, implică un capital foarte mare la început, până când îți recuperezi investiția. Da? Primii ani nu mai recuperezi investiția, nu prea ai profit. Și poate până ce începi să faci profit din businessul respectiv, deja au trecut 4-5 ani în care produsul, serviciu nu mai este, deci nu mai a- ai cum să faci bani. atât de Deci, atractiv, da. exact. Deci e foarte greu cu un business față de, cum zici, 2 ani de zile poți să ajungi foarte, foarte departe. Și am dat un exemplu 2 ani de zile, adică nu a fost pur și simplu un exemplu. Adică avem oameni în program care deja administrează milioane. De exemplu, Takidin, dacă poate ai văzut interviul cu el, este în Mhm. limba engleză, Da. de-aia încep acum să... Am intrat și pe piața din România și vreau cât mai multe interviuri cu oameni din Mhm. România. Uh, la fel, Takidin avea o afacere are o afacere destul de mare, lucrând cu Microsoft, Google și așa mai departe în Canada, destul de mulți bani. Iar în momentul ăsta face mult mai mulți bani din trading și e în mentorat, cred că a intrat undeva în ianuarie anul trecut, ceva în genul ăsta sau în noiembrie, Mhm. nu mai știu exact. Noiembrie anul trecut sau ianuarie la începutul anului ăsta. Și deja faci mai mulți bani din toată cariera lui, tot business-ul lui și business-ul de mare face mai mulți bani din trading decât din business. Adică acum depinde de, știi cât timp aloci tu să înveți, pentru că poate cineva alocă în prima fază 2 ore pe zi să parcurgă cursul, să lucreze cu mentorul până își faci strategia și altcineva, poate stă 12 ore pe zi să învețe prima dată. Pentru că, oameni buni, dacă urmăriți acest interviu, uh, noi, într-adevăr, tranzacționăm 10-15 minute, dar asta după ce învățăm să facem trading, ok? În prima fază este de muncă, să știți, și vorbesc foarte serios că este de muncă, deoarece după fiecare modul prin care treci, trebuie să faci o temă pe care mentorul o verifică, vedem dacă tema e bună și doar după mergem la modulul următor. Deci, în primă fază, Andrei poate să confirme, este puțin de muncă, pentru că este în interesul vostru să munciți, că dacă treceți, vă lăsam să treceți și toată lumea puneam videourile alea online acolo și toată lumea trecea prin ele, mai mult ca sigur se ajungea la, te uiți la video, te mai uiți puțin la telefon și ajungeai să te uiți ca la Netflix. La finalul zilei nu înțelegeai absolut nimic.
Pe mine nu mă deranja cu nimic, că na, ai înțeles, n-ai înțeles, dar nu ăsta e scopul programului, de asta ai văzut și tu, Andrei, nu luăm pe oricine, trebuie să treci printr-un call cu membru al echipei, să înțelegi ce facem aici, dacă e pentru tine, mergem mai departe, dacă nu, e ok, știi, adică nu, nu căutăm să luăm foarte mulți oameni, că nici nu putem să-i administrăm, dăm de fiecare dată un mentor, un cont fund și așa mai departe. Numărul de oameni de fiecare dată îl păstrăm cât de limitat se poate, ca să putem să menținem calitatea produsului, nu doar pur și simplu. Pentru că, da, ai văzut, cum știi, spike-urile acelea. Degeaba luăm foarte mulți oameni și avem un spike uriaș, după aia nu putem să-i administrăm, nu putem să-i ajutăm, automat oamenii nu au succes și se întoarce tot împotriva noastră, iar asta pe termen lung nu e de bun augur și vreau ca Trading Busters, deja se întâmplă chestia asta, să fie construit pe temelie destul de solidă și am răbdare ca următorii ani să ajungem acolo în top la nivel internațional. Nu mă grăbesc, îmi place foarte mult, mă implic deja din ce în ce mai mult în proiectul ăsta. Andrei, hai să vorbim puțin și despre trading. Ai spus că ai tranzacționat înainte. Spune-mi, cam ce probleme ai vrut să rezolvi în momentul când te-ai alăturat programului ăsta de mentorat în trading? Da, deci foarte multe eșecuri, să zic așa, am avut cu ce am încercat până atunci să dau de voi. Deci, cum face omul? Da, eu cred că fiecare cine a încercat sau a început cu tradingul, ce face? Se uită la câteva videouri, poate cumpără niște cursuri de genul, unde poți să te uiți, cum zici și tu, la niște clipuri video și îți zice, te învață câteva chestii, cum să zic, prima dată elementare, da? Deci chiar ăla nu le folosești, adică numai să înțelegi limbajul de după, da? Dar cam toate cursele se opresc la chestia de îți explică ce și cum, da? Cum funcționează piața, la ce sunt indicatorii, cum să te uiți, analiză tehnică fundamentală, nu știu ce, și ajungi să știi foarte multe, dar cum să le aplici? Adică ok, e bine, e indicatorul respectiv și poate că îți arată niște trenduri, dar eu intru, nu intru, ce fac? Nu. Și omul ce face? Își cumpără un cont, poate pune niște bani din buzunarul lui și începe să tranzacționeze, da? Și chiar primele 2-3 zile merge cu indicatorii și așa, îți dă o speranță foarte mare că nu, uite, cu atâta timp și cu 10 videouri urmărite m-am făcut trader. Ai niște zile de succes, după care imediat, deci pot să zic 100%, e numai vorbă de timp, adică de cât timp îți ia să strici contul. Adică imediat vine o zi în care indicatorul nu-ți mai face bun și ajungi să pierzi banii. Deci bine, nu m-am jucat, să zic așa, cu bani mulți, să zicem 500 de euro, 1000 de euro capital. Dar de fiecare dată, să zic așa, maxim o lună de zile mi-a luat ca să pierd contul respectiv. Deci asta n-a mers. Și efectiv, la fiecare sfârșit de curs, mă întrebasem, bun, dar cum face omul ăla? Da? Adică, bine când mă arată și nu știu ce, dar efectiv ce face el în fiecare zi? Se uită la indicatorul respectiv. Care este și nu vorbesc de strategie. Asta era prima chestie. Deci două chestii erau la voi care m-au prins. Era că trebuie să-ți faci o strategie de tranzacționare pe care să-l urmărești neapărat, deci orice s-ar întâmpla. Și a doua, managementul riscului. Da? Deci nici ăsta, managementul riscului, în aproape niciun curs nu se discută. Stai puțin, cât riști, da? La o tranzacție. De fiecare dată să riști aceeași chestie. Că dacă nu, atunci matematic nu o să-ți iasă, până la urmă o să pierzi contul.
No, deci cam astea au fost. Am intrat și în grupuri astea de semnale, da? În care se trimiteau semnale pe cripto, pe Forex, pe toate chestiile ce se puteau tranzacționa. Iarăși, acolo mi s-a părut, bă, dar este cineva acolo în spate sau nu un bot de genul îți spune niște cifre acolo și dacă iese bine, dacă nu iese, iară e bine. Adică nu, n-ai pe cineva să-l întrebi, bă, acum dacă n-a funcționat, de ce n-a funcționat? De ce punem nivelele astea, da? Adică de unde vine strategia respectivă? N-ai nimic, adică ai niște cifre pe care să le pui, să le copiezi și după aia iarăși pierzi. Adică și aici pot să zic 100% sigur că nu există un grup de semnale din astea, acum nu vorbesc de premium signals, care să-ți aducă venituri consistente, adică câștiguri consistente. Și la voi, asta m-a prins că, uite bă, cineva zice de o strategie. Adică tu tranzacționezi cu strategia respectivă. Adică nu că zici tu, înveți pe cineva și după aceea tu faci altfel, da? Tu efectiv faci bani cu strategia respectivă. După aceea, mi se părea un lucru extrem de interesant că ai nu știu câte zile aveai la momentul respectiv consecutive de câștig. Adică poți să-ți faci o strategie, nu 5% câștigător, ci poți să o duci până la 80 și 90% câștigător. Și atunci ziceam, stai puțin că asta înseamnă strategie, nu că pariezi ca la ruletă, știi că 50-50% să o dau cu banul și poate îmi iese un șir câștigător, după care un șir necâștigător. Deci asta înseamnă, stai puțin că se poate să ai o probabilitate de 70, 80, 90% chiar în care să poți să faci bani. No. Și atunci deci cum am dat de voi, mi s-a părut foarte altfel de tot ce am învățat până atunci sau tot ce am văzut până atunci și mi s-a părut că da, aici este o abordare total altfel și cum am intrat nici nu mai zic de cum am intrat în programul de mentorat. Acolo este și poți să confirm tot ce ai zis tu că e de muncă. Adică față de tot ce am făcut până atunci, eu n-am avut temă de casă. Adică, nu, bine, temă de casă de genul, ai înțeles ce ți-am zis? Da, sigur. Și am trecut mai departe. Aici, să faci 1000 de trade-uri chiar după în prima temă, am zis, bă, asta. No, dar pot să zic că am învățat foarte multe din chestia asta făcând temele. Cum pui pe charturi desenele Da, respective, asta, nivelele respective. asta e scopul. Mulți oameni, na, știi, când văd, mă, dar ce, ca un exemplu, vin oameni la noi, vorbim aici și de România și de internațional, dar în momentul de față, cred că 80 ceva din cursanți sunt doar din internațional. Și vin oameni și de acolo, la fel, 10 ani, 15 ani experiență, oameni care au avut trading floor, adică birou de trading și au falimentat după foarte mult timp și mai departe, deci vin la noi și oamenii cu experiență vin și na, toți se leagă, dar eu nu fac eu 1000 de tranzacții că vrei tu, se mai ia cu mentorul, știi? Că eu știu deja să fac toate chestiile astea, că ce trebuie să fac eu toate astea. Și nimeni nu trece mai departe. Pe mine nu mă interesează că ai tu 15 ani de experiență, dacă ai venit la mine să te ajut, faci ca mine, pentru că nu e că vreau eu neapărat, ci știu că asta trebuie să faci ca să funcționeze. E bine, ulterior, după ce totul se termină, toată lumea își cere scuze și George a avut mare dreptate, mulțumesc că nu m-ai lăsat să trec prin el pur și simplu așa și la final îți dai seama că toate acele teme au avut un sens pentru că acum vezi întreaga imagine, să zic așa, și înțelegi de ce temele alea au importante, condițiile pe care tu le-ai aflat prin temele respective, foarte, foarte multe lucruri. De totul e pus la punct și nimeni nu trece mai departe și acele teme chiar nu sunt, cum ai confirmat și tu, Andrei, nu sunt ceva, nu știu,
te întreb, nu, chiar îmi faci și dacă nu o faci bine, o repeți. Că toată lumea trebuie să fie atentă, nu există. Și la fel, mă repet cu asta, nu e pentru mine, ci e pentru oamenii care intră în program. Adică odată ce ai intrat în programul ăsta, aștepți ca să înveți de la profesioniști, să lucrezi cu profesioniști. Noi nu lucrăm cu dacă, cu parcă, cu lasă că trece, că merge. Nu există așa ceva. Asta chiar pot să confirm că și eu sunt persoană, deci eram o persoană de genul de care ziceai tu, bă, eu deja un an jumătate am tot auzit indicatori, așa, pot să pun desene pe trading, eu nu-mi explica tu acum ce și cum, da? No, și cum am făcut prima temă, îmi amintesc foarte mult, prima pereche, da? Așa, nici nu desenam, știi, ziceam, hai că eu văd din cealaltă, imediat dacă trece, nu trece, stop loss. Și am făcut așa prima pereche și a venit mentorul, oricum ziceam, bă, ăsta nu stă să vadă acolo 50 de trade, adică să verifice, oricum trece mai departe. Și ea că, uite bă, Andrei, aici prima zi nu e bine, a doua zi nu e bine, n-ai făcut, ai desenat? Și zice, că poate n-am desenat, poate ai tu de dreptate. Și a trebuit să refac. Și bine că am refăcut, că după aceea cele 19 perechi care au urmat, am făcut după aia bine. Deci chiar și după aia s-a verificat tema respectivă și tot ziceam, bine, pe o pereche a trecut, bine a verificat, dar nu verifica acolo 1000 de trade-uri. Și să știi că, nu știu cum, poate prin sondaj sau poate că așa, dar tot s-au găsit greșeli și în alea și am zis, bă, ăsta chiar stă. Deci stă să verifice, stă să se uite. Mi-a explicat de ce am făcut sau de ce n-am făcut bine. Și asta mi s-a părut foarte ok după aceea. Stai puțin că aici interesul este să învăț și să fac 100% bine. De asta avem un număr atât de mare de oameni care ajung să aibă succes, pentru că tot ce e aici la Trading Busters e un produs premium, se vinde ca un produs premium și se păstrează ulterior ca un produs premium. De asta nu luăm foarte mulți oameni, pentru că e foarte mult de muncă cu un cursant. Trebuie să stai, să verifici toate temele. Totul se face ca la carte, să zic așa, după cum am scris eu când am creat programul ăsta și nu există loc de stânga-dreapta. Prefer să nu iau foarte mulți oameni în program, să-i filtrez cât de mult se poate, ca să pot să mențin calitatea asta. Pentru că dacă iau un număr mult prea mare de oameni, nu am destui mentori, nu poți să pui mentor așa pe oricine. Așa. E foarte greu să găsești un mentor. Ei vin tot din comunitate, de la mine, oameni care au făcut unul la mine, cu mine când aveam și academie și așa mai departe. Și nu e de ajuns, știi, ca și mentor să faci asta doar că îți iei ceva extra de la mine pentru că ești mentor în programul meu. Nu există lucrul ăsta. Trebuie să fie și acea voință, vreau să fac asta, vreau să dau mai departe în comunitate, vreau să ajut. Trebuie să fie neapărat. Și nu e ușor să găsești un om care deja are succes, e un trader de succes, face bani, ar putea să stea liniștit, Mhm. să nu facă absolut nimic și să-l convingi, mă, știi ce, haide, uite și aici, știi? Hai să-i ajutăm și pe Mhm. ceilalți. Și nu e simplu să găsești oameni de genul ăsta, pentru că majoritatea care intră în program fac bani și that's it. Pentru aia au intrat, să fie liniștiți, nu mai vor să mai văd de-a Da, face da, cu... da. Nu. Și nu e nicio problemă, așa e normal, știi? Mhm. Și de Mhm. asta nu pot să iau niciun număr foarte mare de oameni, de asta o selecție se face de fiecare dată, ca să putem să păstrăm același produs premium în continuare. Nu e scopul să iau foarte mulți oameni, ci să pot să păstrez să păstrez lucrul ăsta în permanență. Da, și toate astea combinate cu Buster Signals, după cum ai spus, sunt foarte multe grupuri de semnale. Oameni buni, dacă urmăriți acest video, vă spun din start, dacă în spatele grupului de semnale nu e o persoană reală pe care tu o poți vedea și știi că sunt foarte multe impersonări și la mine, adică vedeți poze cu conturi cu pozele mele, mai cer bani sau mai știu ce, da, nu mai nebunică, sunt numai scamări, dar dacă în spatele grupului de semnale nu este o persoană reală, ăla e 100% scam. Adică nu există, poate merge. Cum ai spus și tu, 100% îți pierzi bani. Deci dacă în spatele grupului de semnale nu e o persoană reală pe care tu o poți vedea, o poți contacta sau suport de la ei și mai departe, ăla e 100% scam. Înțelegeți?
fie le trimiți banii și nu mai vezi nimic, iei un bloc, fie intri și cine știe ce Dumnezeu de semnale se aruncă acolo. Oricine poate să intre, gata, ăsta e sell, ăsta e buy, scrie acolo, aia e, ți-a luat banii sau gratis sau mă rog. Deci ăla e 100% pierzanie, înțelegeți? Bineînțeles, toate grupurile de semnale sunt scam, dar dacă nu e față, e 100% scam. După, bineînțeles, trebuie să ai rezultate dovedite și așa mai departe. Da. Se poate filtra acolo. Dar în programul de mentorat, oamenii trebuie să știe că eu am mai introdus ceva, pe lângă chestia asta cu mentorat și un mentor care să te ajute să nu treci pur și simplu niște videouri care n-ai cum vreodată să înțelegi un domeniu care totuși e un domeniu extrem de greu. Să fim serioși. Da? E un domeniu, adică nu poți să te aștepți, oameni buni, nu puteți să vă așteptați ca voi să cumpărați un curs de, nu știu, 200-300 de euro, 500 de euro, whatever, plătești, te uiți 4 ore la niște videouri și tu în ziua, tu după să faci zeci de mii de dolari din trading. Adică, vedeți, nu se leagă ceva aici, nu vedeți? Ceva nu se leagă, știi? Adică, cum, tu în 4 ore, adică tu, Andrei, ai fost la contabilitate, da, facultate, ani de business și așa mai departe. Mamă, așa e și în trading, înțelegeți? Adică e de muncă. Da? E de muncă. De asta și în programul ăsta al nostru de mentorat trebuie să muncești la început. Nu poți să treci pur și simplu, te aștepți, ai văzut 2 videouri și gata, ești mare. Nu există așa ceva. Știi? Trebuie să fiți foarte atenți la promisiunile astea de pe internet. Nu poți să vezi un curs de 4-5 ore în care vorbește la ceva acolo și de mâine tu faci 10.000 de euro în trading. Ceva nu se leagă, vedeți? Na. De asta industria asta are și un pic de bad reputation din cauza lucrurilor astea, că oamenii vin cu niște așteptări foarte nerealiste. Se pot face milioane de euro. Nu se pot face milioane. Fiți atenți, ca să înțelegeți, numărul 1 din industria asta, acolo, topul ăla, spuma, ăștia fac miliarde de euro, înțelegeți? Da? Deci, sky's the limit în ceea ce privește industria asta, da? Dar nu după ce ai văzut un curs de 4 ore. Deci, nu există așa Nu ceva. există. Nu Nu există așa există. ceva. Da? Da, pot să confirm că eu am trecut cam prin toate ce se puteau, da? Și nu există. Deci asta pot să confirm 100% sigur că nu există așa ceva să înveți în 4 ore o, o industrie întreagă. Adică este și aici în trading sunt multe. E Forex-ul, e cripto, e cu indexul. Foarte Deci multe. multe chestii sunt. Și chiar dacă, să înțelegeți, acum eu nu dau vina și zic că, Doamne, toată lumea care vinde cursuri e scam, nu merg. Nu e vorba de chestia asta, oameni buni. E vorba că tradingul bazat pe analiză tehnică, pe luarea de decizii și smart money concept, cum vreți voi să ziceți, ce vreți voi să ziceți, în momentul când iei decizii în piață, tu nu poți să te aștepți să ai aceleași rezultate ca omul care ți-a predat cursul respectiv. Pentru că la sfârșit de zi, el gândește în felul lui. El poate vede anumite lucruri pe charturi, tu nu le vezi. E bine, când tranzacționez cu conceptul creat de mine, eu l-am creat acum 6 ani de zile, după ce și eu am pierdut tot, cum ziceai și tu, inevitabilul s-a întâmplat, chiar după 5 ani de zile de muncă și trudă și am făcut ceva bani, inevitabilul s-a întâmplat, pentru că asta se întâmplă când iei decizii în piață. Un moment de neatenție poate ruina tot, dar uite că ăla din cea mai rea zi din viața mea a devenit a fi cea mai bună zi din viața mea, pentru că mi-a dat șansa să creez conceptul ăsta de trading și am ajuns la niveluri care poate nu le speram atunci. Nivele. Conceptul ăsta de trading, Andrei poate să confirme, nu e decizii niciodată, înțelegeți? Adică dacă eu am o strategie și eu dau lui Andrei, Andrei va avea exact aceleași tranzacții ca și mine. Deci nu există nici atâta diferență, înțelegeți? Nu există diferență, da? Deci de asta oamenii, din nou, încă un motiv de ce oamenii au atât de mult succes în programul ăsta. Pentru că nu există decizii. Adică dacă e o strategie, o respecti cu sfințenie pentru că nu tu decizi când intri în piață, nu tu decizi unde pui stop loss, nu tu decizi unde pui take profit. Totul ți este dictat de acea strategie și oricine are strategia respectivă are aceleași tranzacții. Atât de simplu. Money management, pentru că Andrei spuneai de money management, că nimeni nu vorbește. Bine, oameni, money management este unul dintre cele mai importante lucruri când vine vorba de trading, pentru că și noi pierdem, și eu pierd. Dar ce înseamnă? Să pierd toți banii în 2-3 tranzacții pierzătoare? Nu mai e trading ăla, înțelegeți? Și tu nu prea poți să ai un money management bun
dacă tu de fiecare dată iei decizii în piață. Pentru că oricât ai avea tu backtesting făcut, dacă tu în backtesting te-ai uitat și că prețul e acolo, intru, că pun stop loss aici, că pun acolo, după aia în piața live, să zicem, ați deschis o tranzacție, iar te gândești, dar o să intru aici, să nu intru, să mai aștept puțin, să mai schimb time frame-ul, mai nu știu ce. Ăla nu poți să faci un money management bazat pe aia, pentru că alea sunt emoțiile tale. Pe când tranzacționezi bazat pe statistică și probabilități, tu nu ai luat decizii nici în backtesting dacă l-ai făcut acum 3 ani de zile până în prezent, tu nu iei decizii nici în prezent, tu nu iei decizii nici mâine, nici poimâine, nici în 10 ani de acum încolo pe strategia respectivă. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că acele rezultate, acele probabilități sunt reale. Și acum noi putem să facem un money management nu bun, perfect, pentru strategia respectivă. Deoarece dacă money managementul nu e bun, gândiți-vă că în trading avem strike-uri negative, poate mulți ați trecut prin ele. Iei 3, 4, 5 tranzacții, 6, 10 tranzacții, poate pierzătoare, depinde acum de win rate-ul pe care l-ai. Dacă vă dau un exemplu, dacă aveți o strategie cu 60% win rate, să zicem și 1 la 1 risk-reward, o să zicem 60%, indiferent de ce risk-reward ai la ea, păi 10 tranzacții pierzătoare una după alta, oameni buni, să știți că nu e nimic anormal. Se întâmplă, aia e probabilitate pentru o asemenea strategie. Da? Și dacă tu nu ai money management-ul perfect și tu ai pierdut 10 tranzacții la rând și ai riscat, nu știu, de exemplu, 10% din contul tău, ce înseamnă? Să pierzi tot contul strike-ul negativ. Chiar dacă strategia funcționează și ai ieșit la liman, să zic așa, ulterior și ai face, tu nu mai poți că ți-ai pierdut contul. Poate riști 5%, că zici, păi 10% mult, dar riști 5%. Băi, oameni buni, dacă pierzi 50% din contul tău de trading, nu vei mai reveni niciodată, să știi. Nu ai, nu e, bă, teoretic este posibil. Practic, uitați de toate chestiile astea teoretice care sunt pe internet, practic nu vei reuși. 99% din cazuri n-ai cum să reușești decât dacă iei din nou riscuri foarte mari și dai în altele. Dar să respecti același risk management, tu pierzând 50% din capital, gândește-vă, trebuie să faci 100% înapoi ca să revii la break-even. Nu se poate, mental n-ai cum să treci pe. Deci, este extrem de important să înțelegem, să avem exact probabilitățile strategiei, statistica strategiei, ca noi să putem să facem un money management adecvat, poate firmele de prop trading pe care tranzacționăm. După vedem cât ne este permis de strategie să riscăm. Și după vedem care e maximul pe care strategia ne-l dă, că îl putem risca, să putem să trecem cu brio de strike-urile negative, după noi ne gândim în primul rând, dacă facem la firmele de prop trading, ok, care sunt datele de la firmă și unde trebuie să mă încadrez, sau dacă tranzacționez pe contul tău personal, atunci vorbim de risc apetitul tău. Mă, care e risc apetitul meu? Știi? Adică cât sunt eu confortabil să mă duc în drawdown înainte să recuperez pierderea, știi? Poate unii oameni sunt confortabili să se ducă doar 10% în drawdown și atunci tu îți faci money management-ul ca în strike-urile negative care vor veni 100%, să știți, nu există. Ele vor veni pierderile, înțelegeți? Pe noi ne interesează că vine mâine, că vine într-o lună. Ele vor veni. Da? 100% vor veni, că așa ne spune statistica. Și noi trebuie să ne gândim, ok, care e risc apetitul meu? Păi eu sunt confortabil să mă duc 10% în drawdown, să zicem, ca un exemplu. Știi? Okay, atunci poți să faci strategia money management încât să ajungi la un 10% într-un maxim drawdown acela când va veni. Vine destul de rar, dar el va veni. Poate altcineva e doar pe 5%. Măi, eu nu știu, uite, am un cont de $100.000, de exemplu, și eu nu pot să văd că se duce ăsta mai jos de 5%, de $5.000 pierdere, că mă ia cu capul. Adică suntem oameni normali, gândim toți la fel, să știți, da? Sumele de bani contează. Nu este vorba doar de procente. Asta este încă o greșeală pe care o aud frecvent. Nu contează câți bani ai în cont, contează procentele. Haideți să fim serioși. Mai lăsați cu procentele astea că vă dau un exemplu. Pentru că aud, păi pierzi 2%, 2% e și pe un cont de $1.000, 2% și pe un cont de 100.000. Măi, hai să fim așa serioși, înțelegeți? Dacă tu riști 2% pe un cont de $1.000, sunt $20. Hai să fim serioși. Ce Dumnezeu face în zilele astea cu $20? Nu înseamnă nimic. Dar eu nu cred că vă stă vouă mintea la fel când ai pierdut $2.000. Oameni, puneți în balanță. E 2%, într-adevăr. Dacă e să o gândim logic. Dar nu mai gândiți așa. Noi trebuie să gândim ce gândește subconștientul nostru. Nu vede că $2.000, cu $200 te duci și ții un meniu la Mac și, nu știu, un suc. Bă, cu $2.000 poți face o grămadă de lucruri. Vedeți diferența asta? Deci,
Tu trebuie să vezi, când faci money management-ul, uită de procentele alea când vine vorba de contul tău personal. Gândește-te dacă vrei în bani. Uite, eu, de exemplu, riscul pe care eu mi l-am în bani. Eu nu mă uit în procente de foarte mult timp. La firmele de prop trading este altceva, că acolo trebuie să calculăm în procente, că na, e cu tot și tot o altă discuție. Dacă îmi vine vorba de contul meu personal, eu de foarte mulți ani nu mai gândesc în procente. Gândesc pur și simplu în bani. Când îmi fac money management-ul, mă gândesc, cât e drawdown-ul care eu pot să-l suport? $50.000, ca un exemplu, da? Pot să suport 50.000, ok, că nu știu, că e 2% din cont, că e 10% din cont, nu mă gândesc că e 2, 10, 15% din cont. Mă gândesc strict bani. Câți bani sunt? Atât. Sunt eu confortabil cu suma asta să o pierd înainte să mă întorc pe profit și așa mai departe? Da, e ok, bun. Deci, din nou, asta e o chestie practică care v-aș recomanda să o aplicați și voi dacă tranzacționați pe conturile voastre reale, să gândiți mai mult în bani, că na, la sfârșitul zilei doar de asta suntem aici, ca să facem bani, lucrăm cu banii și încercați chestia asta pe money management. Da, money management, oameni buni, este cel mai important lucru, dar nu poți să-l știi decât dacă ai o strategie bazată pe statistici și probabilități, pentru că atunci știi exact, nu e decizii, nu există dacă, parcă și așa mai departe. Da? Și în programul de mentorat, Andrei știe foarte bine, pe lângă toate chestiile astea care le înveți, mentor și așa mai departe, e bine, am văzut că e o problemă în ceea ce privește capitalul de trading. De-aia, când intri în programul de mentorat, primești și un cont funded la Funding Dynasty, ca să nu mai fie problema și stresul ăsta de a reinvesti din nou bani, pentru că, da, vorbim de trading, aici doar banii fac bani. Adică dacă cumperi un curs de trading și n-ai bani să mai investești, l-ai cumpărat degeaba, știi? Nu-l iei. Uite, Andrei are foarte multe diplome acolo pe perete, foarte frumoase, știi? Nu vă gândiți că luați cursul ăsta și gata, l-ai pus pe perete și aia, nu. După ce l-ai luat, ok, înveți, dar trebuie să investești bani de la tine. Ok, că îți cumperi conturi de challenge să le treci, că bași pe real, la tine în live account, trebuie să investești bani. Și asta de multe ori e o problemă, pentru că oamenii se stresează foarte mult când tranzacționează banii lor, e foarte greu să treci să treci challenge-urile ca să ajungi, mai ales dacă ești la început de drum. Și am identificat că asta este o problemă foarte mare și de asta în momentul când intri în programul de mentorat, primești un cont direct funded. Un cont direct funded care poți să tranzacționezi și pur și simplu sunt banii tăi. Gen profit split-ul care îl iei sunt banii tăi. Deci nu e challenge, dacă ai făcut bani în a doua zi, procent din banii respectivi sunt banii tăi. Atât de simplu. Așa am rezolvat problema lucrul ăsta, știi? Știi să faci trading, dar dacă n-ai capital, știi degeaba să faci trading. Știi? La fel și dacă ai capital și nu știi să faci trading, degeaba ai capital. Lucrurile astea ai văzut, Andrei. Trebuie să meargă mână în mână, că altfel nu Cap la este cap. să... Deci asta mi s-a părut iarăși o chestie foarte aparte de tot ceea ce se găsește pe piață, că aveți și propria firmă de prop trading, adică și după ce termin cursul de mentorat, adică, da, primești contul funded, adică nu trebuie să mai treci prin challenge. Ai efectiv capitalul cu care poți să începi să tranzacționezi. Deci este un lucru foarte mare. De altfel, să încerci să-ți iei un cont funded cu challenge-uri, ăla e ceva de, iarăși, laborios, de muncă, de făcut. Trece timp foarte mult dacă îți faci money management-ul foarte bine, îți ia niște timp, iarăși să iei un Exact. cont funded. Vorbim de poate 2, 3 luni de zile ca să poți să-l treci in Mhm. a proper way, să zic așa. Adică un Așa money e. management, nu să ceri să-l bubui și să-l treci în a doua zi, că ăla nu mai e trading, deja iar o luăm cu altele, da? Și asta e, adică odată ce ai intrat în programul ăsta de mentorat, nu mai trebuie să mai investești bani din buzunarul tău. Asta mi s-a părut o problemă foarte mare și am identificat-o că prima dată când am început mentoratul nu oferam acest cont de funded. Și am văzut că foarte mulți oameni se loveau de problema asta, adică chiar dacă terminau programul de mentorat, începeau cu conturi foarte mici, se stresau cu challenge-uri
și dacă stai 3 luni de zile după ce ai terminat programul și nu faci bani, după aia, adică se citea dezamăgirea pe oameni. Că, na, asta e procesul, trebuie să aștepți că să iei un cont fundă, dacă nu tranzacționezi cu banii tăi, dar iar, tranzacționând cu banii tăi, alt stres în plus, alte investiții și așa mai departe. Cu acest cont de funded, pur și simplu nu mai ai nevoie de investiții pentru că poți să și scalezi de aici. Efectiv, banii pe care îi faci din contul funded, pentru că primul profit split este după 30 de zile, după la 14 zile. Sfatul meu ăsta pentru toată lumea, ia din banii respectivi și atunci începe să cumperi alte challenge-uri, le treci și acumulezi capital și într-un an de zile poți să ajungi la sume impresionante. Sunt membri care au milioane de dolari în administrare. Da? Deci, se poate scala fără ca tu să mai investești bani ulterior. Da. Deci este, cum să zic, este un supliment la curs sau la programul ăsta de mentorat. Este un supliment foarte important chestia asta. Adică, deci e ceva ce nici nu poți să, cum să zic, să traduci în bani. Adică, bine, poți să cumperi de la un fund, de la un pro firma, un cont fund, dar un challenge, nu un cont, deci un challenge cu, nu știu, 400-500 de dolari, da? Dar și îți ia foarte mult timp Îți ia să foarte mult ajungi. timp și eu am propria mea firmă de prop trading. Eu văd toate datele din spate ale clienților și, oameni buni, undeva la 95% pierd bani. Înțelegeți? Pentru că, să știți, și dacă ești un trader profitabil și ai o strategie profitabilă, să înțelegeți, exact ce spunea Andrei, acel timp, dacă vrei să-l treci conform cu un money management bun și toate lucrurile astea care le ai deja, nu poți să treci peste noapte. Că dacă treci peste noapte sau în câteva zile, înseamnă că riscul a fost extrem de mare și puteai la fel de bine să-l pierzi, ceea ce se și întâmplă cu foarte mulți. Și oamenii chiar trader foarte buni, da? Uh, ia firme de challenge și riscă extrem de mult. Nu mai respectă niciun money management, că nu au răbdarea necesară să aștepte 2-3 luni de zile, păi 2-3 luni, lasă că fac mai repede. Și așa ajung ca, uite așa, 90 și ceva la sută din oamenii care iau un cont de challenge să își piardă banii. Deci nu este ușor deloc, pentru că nu e de ajuns să fii un trader profitabil și trebuie să ai și răbdarea, da? Să treci pas cu pas, fiecare etapă. Și asta se întâmplă. Oamenii nu mai au răbdare. Și vedeam lucrul ăsta și la oameni de mentorat. Pentru că ai tendința aia, ai terminat programul și bă, vrei să faci bani, că ai așteptat destul, de-aia ai intrat, nu vrei să faci bani și nu mai ai răbdarea aia. Chiar dacă tu ai o strategie bună, chiar dacă ești bun și așa mai departe, nu mai ai răbdarea să mai aștepți conform unui money management și începi să iei riscuri și așa mai departe. Acum după ce am schimbat lucrul ăsta și am oferit un cont direct funded, oamenii nu mai au stresul ăsta pentru alte firme de challenge, pentru alte conturi de challenge. Pentru că tu ai deja un cont de challenge, faci bani, nu mai ai stresul ăla, panica aia, presiunea aia pe tine și acum poți să-ți iei alte la conturi de challenge și nu te interesează că le treci în 2-3 luni de zile. Îți pui frumos tranzacțiile pe ele, ai răbdare că tu deja produci bani. Dar până acum era problema că vrei să produci bani atunci, nu să mai stai încă 3 luni de zile până treci tu un cont de challenge. Da? Și asta s-a văzut chestia asta extrem de bine în rata de succes a oamenilor din mentorat, pentru că altfel gândești când știi, băi, am terminat programul, îi dau drumul, am cont, nu mai trebuie să mai investesc bani, nu mai trebuie să mai pierd timp să mai trec, ulterior îți iei payout-uri și atunci începi să acumulezi capital, dar tu deja ai, nu știu, strictul necesar să-i zic așa. Așa este. Bun. Andrei, mi-a făcut mare plăcere să discut cu tine. Te-am ținut destul de mult, dar chiar mi-a plăcut să vorbesc cu tine, să știi. La Uh, fel. Îți mulțumesc foarte mult pentru tot timpul acordat. Mersi și eu pentru oportunitate. Mi-a făcut și mie plăcere să discut cu tine personal. Da, și asta e o chestie, să știi. Uite, știu că este un om real în spatele programului, adică este George real, vorbește. Deci și asta e un lucru foarte rar. Asta am încercat și cu Asta. biroul ăsta deschis aici, pentru că, hai să spun sincer, pentru noi, nu știu, a fost mai mult
o chestie, vreau să avem un birou unde cursanții să poată să ne viziteze, după cum vezi, vin cursanți de peste tot din lume, pot să vină la noi să ne viziteze, la fel și din România. Da? Este o chestie pur și simplu de încredere, nu încredere ca să cred eu, suntem aici, suntem real, nu, ci pur și simplu să mă diferențiez puțin de toată industria asta, care, la fel, nu toată lumea înseamnă că e scam, dar sunt foarte, foarte mulți. E bine, la noi aici poți să vii, să socializezi cu noi, să pot să am mentori aici lângă mine, să pot să vorbesc cu ei, să putem să vorbim despre cursanți, pentru că, ți-am spus, din ce în ce mai mult, pun mult mai mult timp în programul ăsta, pentru că îmi place foarte mult să... Sigur, discut numai despre trading. Toată lumea aici în birou discută numai despre trading și de cum să facă mai mulți bani și alte strategii și alte condiții. Este un mediu care te ajută să crești. Da? Și asta am încercat prin biroul ăsta și prin aducerea cât mai mulți oameni posibil aici în birou, să ne diferențiem puțin de întreaga industrie care are o reputație nu atât de bună, să zic așa. Da, deci eu după multe schemuri, că am luat țepe numai, asta a fost iarăși o chestie ce mi-a plăcut, că tipul ăsta e aici din România, deci stă în București, deci e aproape lângă mine. Uite că vorbește, uite că pot să mă duc după aia să-l vizitez dacă vreau, are adresă, nu știu ce, reală, adică este cineva real. Deci foarte mare chestie este și ăsta cu încrederea. Cum zici și tu, este o industrie foarte înțesată de schemuri, de toată lumea vrea să-ți ia banii, da? Și nu. Asta mi-a plăcut extrem de mult, că am cu cine să vorbesc, chiar și în limba română, da? Deci că e din țara noastră, că aici pe piața internațională poți să iei țepe că nici nu știu, adică e din Ucraina, e din Dubai, e din, nu știu, din toate părțile lumii, dar asta e aici chiar lângă noi, deci este în țară, este o chestie foarte rară, să zic așa. No. Deci eu chiar pot să îndemn pe toată lumea, mai ales din România, că uite, avem un program de ăsta de mentorat aici în România, făcut de un român. Și nu, foarte rar întâlnești această chestie. Mulțumim de feedback, Andrei. Mersi și eu. Mulțumesc pentru interviu și ne auzim pe parcurs. Da, mersi foarte mult și spor la treabă. Traders, I hope you enjoyed the video and saw how profitable it is to trade with statistics and probabilities. It took me years to develop this new trading concept. Now, thousands of traders use it to make consistent profits. Trading for just 10 minutes a day with no stress, no fear of missing out, and no subjective decisions. But don't take my word for it and see for yourself. If you want to level up your trading game, join my free Telegram community. We have almost 30,000 members who enjoyed exclusive access to live trading webinars, Q&A sessions, and daily trading tips that actually works. All for free, just because they are a part of Trading Busters community. I also have a premium mentorship program in which I work with traders one-on-one and teach them everything I've learned in 11 years of trading. If you want to take things to a whole new level, this program is definitely for you. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. You'll find all the useful links in the description below. See you in the next video.